Rușinica! Cu glezna aia goală, bă, ce aveți, mă, cu glezna goală, mă, nu vă e rușine, mă, puțin. Păi voi sunteți bărbați, mă, ce sunteți, mă, voi? Și de marțafoi, cum să mergi, mă, cu glezna goală, îmi ții rușine, cu păruțul pe picior la costum, să-ți vă gleznuța, scurte și pantaloni. Fătălăi, fătălăi, nu există așa ceva. N-am vrut niciodată să te împușc. Dar tu ai auzit ce a spus Budeanu? Bă, voi ați văzut vreun mafio, mă, fără ciorap? Din 30, bă, voi ați văzut vreun mafio fără ciorap? Bă, crezi că ia sunt handicapați, mă? Mafioții credeți că sunt niște frere sau ce? Păi, bă, dacă vedea un mafio de unul fără ciorap, nu pușca în cap. Ai apărut în hala de baie, ți-am văzut gleznele, acum pac, pac. A executat toți bărbații cu păr pe picioare. Vrei să te împuște? Mai mergi tu cu șosete scurte pe stradă. Pa! Bang! Îți trage una în cap. Nu suport păruțul de pe picior. Și să-ți văd gleznuța. Păi bă, dacă vedea un mafio de unul fără ciorap, îmi pușca în cap. Ia din alea până la genunchi să se vadă clar că ai dresuri, băi. Ai înțeles? Păi ori suntem mafioți, ori mai suntem. Astăzi voi mafioți cu gleznele la vedere. Nașul 4. Războiul gleznelor goale. Subito pe ecrane. Fără avem cui? Și pește cumva? File dorada, file de mare, da. Și eu crevet. Sunt cu peștele, este cu vita. Eu crevet. Sunt cu peștele, este cu vita. A apărut melodia lui Brigitte și a lui Pastramă. El e cu vita, ea e cu peștele. Cap și pajură, noi suntem vă și pește, ce mult ne mândrim, de noi banii se lipește. Ți-am pus silicoane, te-am luat din gunoi și am produs cu tine zeci de mii de euroi. Eu crevet. Sunt cu peștele, este cu vita. Fată, tu n-auzi ce-i jignire pentru vaci? Eu dacă eram vacă, mă simțeam jignit de asociere. Te-am umflat în buze, te-am dus și la mol, să nu pleci la altul că mă lași. Bol. Eu sunt cu peștele, este cu vita.